Timp de mai bine de un secol, limbajul scris a fost văzut de antropologi și alți oameni de știință socială ca o trăsătură definitorie a complexității societății. În cele ce urmează vom vorbi despre importanța scrisului în dezvoltarea unei societăți, urmată de o prezentare a unor cazuri concrete. Într-un nou studiu din Journal of Social Computing, cercetătorii au descoperit că societățile nu au nevoie de limbi scrise pentru a fi mai dezvoltate sau pentru a avea guverne complexe. Într-un studiu comparat al societăților mezoamericane precoloniale, autorii studiului au descoperit că unele centre mari de populație aveau sisteme de scriere și de comunicare, dar altele nu. În același timp, centrele care aveau sisteme de comunicare și de scriere mai elaborate tindeau să fie mai autocratice, mai autoritare decât cele fără sistem de scriere. Homo sapiens există de 200.000 de ani, iar limba vorbită se crede că există de 50 până la 150.000 de ani. Scrisul este un fenomen relativ nou. Potrivit acestei surse, se crede că scrierea își are originea independent în mai multe civilizații, în urmă cu aproximativ 5.000 de ani. Majoritatea istoriei, așa cum o știm noi, se concentrează în jurul limbilor scrise. Astfel, ne referim la perioada de dinaintea limbilor scrise ca preistorie și minorități etnice fără limbi scrise ca oameni originari. Deși această distincție este omniprezentă în literatura antropologică, ea ridică o serie de întrebări. Înainte de limbajul scris, oamenii nu aveau istorie? Sau minorități etnice fără o limbă scrisă nu creează istorie? Multe minorități etnice fără limbi scrise trăiesc încă în sudul Chinei. Cu toate acestea, ei au încă propriile lor culturi și istorii. Majoritatea celor 55 de minorități etnice ale Chinei, cu excepții precum mongolă, tibetană și uigură, nu aveau propriile limbi scrise înainte de 1949. Unii împrumutaseră chineza. Datorită eforturilor depuse, 13 minorități etnice din China și-au creat propriile limbi scrise în ultimii 50 de ani. Un proverb chinezesc spune: istoria noastră este țesută pe o fustă tubulară. Acestea sunt personajele lăsate în urmă de strămoșii noștri. Aborigenii australieni și-au scris poveștile pe picturi rupestre, vechi de aproximativ 40.000 de ani. Sistemele complete de scriere par să fi fost inventate independent de cel puțin 4 ori în istoria omenirii. Mai întâi în Mesopotamia, actualul Irak, unde cuneiformul a fost folosit între anii 3400 înainte de Hristos și la scurt timp după aceea în Egipt. Până în 1300 înainte de Hristos, avem dovezi ale unui sistem de scriere completă operațională în China dinastiei Shang târzii. Între 900 și 600 înainte de Hristos, scrisul apare și în culturile din Mesoamerica. Doar 2 dintre acestea sunt din aproximativ aceeași perioadă, Egipt și Mesopotamia, fiind mult mai apropiate geografic decât oricare dintre ceilalți. Oamenii nu aveau nevoie să facă înregistrări complexe înainte de a apărea o societate complexă stratificată. Chiar și atunci când oamenii au folosit deja scrisul într-o anumită parte a lumii, societățile mai puțin dezvoltate din apropiere, care aveau legături comerciale importante cu ei, nu l-au adoptat. Germanii și celții din afara Imperiului nu au avut nevoie de scris pentru o perioadă foarte lungă de timp. Slavii nu aveau nevoie de scris înainte de a crea state mai bine organizate care acceptau creștinismul. Culturile tipice neolitice sau anterioare nu aveau o societate suficientă de complexă și stratificată pentru a dezvolta scrisul. Dezvoltarea societăților complexe din Egipt, Mesopotamia, India, China sau Mesoamerica a fost cea care a făcut posibilă necesitatea unei scrieri adevărate în loc de a recurge la simple incizii în piatră sau lemn. În cazul celților și al tracilor,
Aceștia s-au bazat în mare măsură pe tradiția orală, mai degrabă decât pe documente scrise. Celții, în special druidii, erau cunoscuți pentru transmiterea orală a cunoștințelor, a legilor și a învățăturilor religioase. Se pare că druidilor le-a luat ani de zile să memoreze textele și istoriile sacre, descurajând scrisul pentru a păstra secretul și autoritatea. În mod similar, tracii aveau o puternică cultură a povestirii orale, în care miturile, poveștile eroice și tradițiile erau transmise fără a avea nevoie de un scenariu scris, spre deosebire de romani, greci sau egipteni, care au construit state birocratice centralizate ce necesitau păstrarea evidențelor. Atât celții cât și tracii trăiau în societăți tribale care nu simțeau nevoia însemnărilor scrise. Scrisul se dezvoltă în civilizații cu nevoi administrative, juridice și economice puternice. Deși nu și-au dezvoltat propriile sisteme de scriere utilizate pe scară largă, atât celții cât și tracii au folosit alfabetul altor popoare atunci când era necesar. Tracii, care locuiau în apropierea coloniilor grecești de-a lungul Mării Negre, foloseau uneori alfabetul grecesc pentru inscripții. Celții, în special în Galia, au folosit greaca și mai târziu latina pentru monede și inscripții scurte. Scriptul Ogham, folosit în Irlanda, este singurul sistem de scriere celtic nativ cunoscut, dar a fost dezvoltat mult mai târziu, în secolele 4-6 după Hristos, și folosit în principal pentru marcarea pietrelor. Majoritatea înregistrărilor istorice despre celți și traci provin din surse grecești și romane, care i-au descris adesea drept barbari și nu au documentat realizările lor intelectuale în detaliu. Culturile lor au dat prioritate tradiției orale, care în multe privințe era la fel de complexă și eficientă pentru nevoile societății. Însemnele făcute de traci sau celți, în greacă sau latină, sugerează că nu erau analfabeți, ci pur și simplu aveau abordări culturale diferite pentru păstrarea cunoștințelor. S-ar putea să fie existat unele tradiții de scris native care s-au pierdut din cauza cuceririi și asimilării, de exemplu Tracia sub dominația romană sau Galia după cucerirea romană. Dacă tracii sau celții au scris, este posibil să fi folosit materiale perisabile precum lemnul, pielea sau tăblițele din ceară, care nu au supraviețuit testului timpului. Cea mai mare parte a ceea ce avem de la greci și romani este pe piatră sau papirus, materiale care s-au dovedit a fi mult mai rezistente în timp. În prima etapă, tracii, având schimburi comerciale intense cu grecii, au folosit alfabetul grecesc în zonele din apropierea coloniilor grecești de la Marea Neagră, Histria, Tomis, Calatis. După ce romanii ocupă nordul și sudul Dunării, alfabetul latin devine mai important, mai ales în provincia Moesia. Despre limba getodacă, dar mai întâi câteva cuvinte despre geți. Principala sursă de informații a istoricilor despre geți sunt scriitorii greci și romani, dintre care cel puțin unii credeau că geții erau strâns înrudiți cu tracii vecini la sud și cu dacii la nord. Istoricul Apian, care a început să scrie istoria romană sub Antoninus Pius, împăratul roman între 138 și 161, a remarcat: dar dincolo de aceste râuri, ei stăpânesc pe unii dintre celți, peste Rin și pe geți, peste Dunăre, pe care îi numesc daci. Se pare că există un dezacord între savanți dacă geții și dacii erau popoare separate. În geografie, pe la anul 20 după Hristos, Strabon spunea că dacii trăiau în părțile de vest ale Daciei, spre Germania și izvoarele Dunării, în timp ce geții trăiau în părțile de est, spre Marea Neagră, atât la sud
cât și la nord de Dunăre, dar ambele culturi vorbeau aceeași limbă ca și tracii. Privitor la limba tracă, lingvistul bulgar Ivan Vasilev Duridanov, încercând să determine zona în care s-a vorbit traca în cadrul familiilor de limbi indo-europene, vede o apropiere deosebită a limbii trace de limbile baltice, spunând că limba tracă și limba dacă sunt legate genetic de limbile baltice. Lingvistul român Mircea M. Rădulescu, la rândul lui, a clasificat daco-moesianul și tracul drept limbi baltice, rezultat al expansiunii baltice spre sud. Lingvistul american Harvey Mayer se referă atât la limba dacilor cât și a tracilor ca fiind limbi baltice și se referă la ele ca baltice de sud sau de est. El susține că are suficiente dovezi pentru a le clasifica drept baltoidice sau cel puțin asemănătoare baltice, dacă nu chiar dialecte sau limbi baltice, și îi clasifică pe daci și traci drept balți prin extensie. Unii istorici susțin identitatea dintre geți și daci. James Minahan și Catherine Avery susțin că oamenii pe care grecii i-au numit geți au fost numiți de romani, daci. Același lucru spun unii istorici britanici precum David Sandler Berkowitz și Philip Matizac. Limba dacă a fost probabil una dintre limbile majore din sud-estul Europei, vorbită în zona dintre Dunăre, Carpații de Nord, râul Nistru și Balcani și malul Mării Negre. Potrivit istoricilor, ca urmare a unității lingvistice a geților și a dacilor care se găsesc în înregistrările scriitorilor antici Strabon, Cassius Dio, Trogus Pompeius, Apian și Pliniu cel Bătrân, istoriografia contemporană folosește adesea termenul geto-daci pentru a se referi la populația care trăiește între Balcani, Marea Neagră, râul Nistru, Carpații de Nord și Dunărea de Mijloc. Strabon a oferit informații mai precise, consemnând că dacii vorbesc aceeași limbă ca și geții, adică un dialect al limbii trace. Informațiile furnizate de geograful grec sunt completate de alte dovezi literare, lingvistice și arheologice. În consecință, geto-dacii s-ar putea să fie ocupat teritoriul în vest și nord-vest, până în Moravia și Dunărea Mijlocie, până în zona Serbiei actuale în sud-vest și până în munții Haemus, Balcani, în sud. Limita de est a teritoriului locuit de geto-daci ar fi fost malul Mării Negre și râului Tiras, Nistru, ajungând uneori până la râul Bug, limita nordică transcarpatică a Ucrainei și sudul Poloniei. În anul 53 înainte de Hristos, Iulius Cezar a afirmat că pământurile dacilor începeau de la marginea de est a pădurii herciniene. Aceasta corespunde perioadei cuprinse între anii 82 și 44 înaintea erei noastre, când statul dac a atins cea mai largă extindere în timpul domniei regelui Burebista. În vest s-ar fi extins până la Valea Mijlocie a Dunării în actuala Ungarie, în est și nord până la Carpați în actuala Slovacie și în sud-vestul inferior a Ucrainei și în sud-vestul Ucrainei, coasta Mării Negre până în Apolonia. La acea vreme, cred unii cărturari, dacii au construit o serie de forturi în zonele Zemplin, Slovacia, Mala Copania, Ucraina, Oncești, Maramureș, România și Solodvino, Ucraina. Așezarea Zemplin pare să aparțină unui orizont celtodac, precum și regiuni râului Patisus, Tisa, inclusiv porțiunea sa superioară, conform lui Șciuchin. Potrivit lui Parduci și Foltini, descoperirile arheologice dacice se întind până la vest de Dacia și apar de-a lungul ambelor maluri ale Tisei. Pe lângă posibila încorporare a unei părți a Slovaciei în statul dac în vremea lui Burebista, a existat și pătrunderea getodacilor în sud-estul Poloniei, conform lui Mielczarek. Lingvistul polonez Milewski Tadeusz sugerează că în regiunile sudice ale Poloniei apar nume neobișnuite,
posibil legate de nume dacice sau ilirice. Pe baza acestor nume s-a susținut că regiunea munților Carpați și Tatra a fost locuită de triburi dacice înrudite lingvistic cu strămoșii albanezilor moderni. Într-o declarație formală, Pliniu a indicat râul Vistula ca granită de vest a Daciei, conform lui Nicolet. Între Prut și Nistru, întinderea nordică a apariției elementelor geto-dacice în secolul al IV-lea, înainte de Hristos, coincide aproximativ cu întinderea actuală a Republicii Moldova, potrivit lui Mielcearec. Arheologul maghiar Parduci, 1856, a susținut o prezență dacică la vest de Tisa, în vremea lui Burebista. Potrivit istoricului roman Cornelius Tacitus, dacii se învecinau cu Germania în sud-est, în timp ce sarmații se învecinau cu ea la est. Cercetătorii consideră că limba dacă a devenit limbă predominantă la nord de Dunăre în Dacia, cu mult înainte de anul 1000 înainte de Hristos, iar la sud de Dunăre, în Moesia, înainte de anul 500 înaintea erei noastre. Începând cu anul 400 înainte de Hristos, grupuri celtice au pătruns și s-au stabilit în sud-estul Europei până la Marea Neagră și în Anatolia, teritorii ce azi aparțin Austriei, Slovaciei, Ungariei și României, precum și Basarabia și Moesia, se aflau la acea vreme sub influența culturală celtică. Este probabil ca în perioada celtică limba dacă să fi fost eclipsată de dialectele celtice din Transilvania. În Moesia, la sud de Dunăre, a existat o celtizare extinsă. Până în anul 60 înainte de Hristos, hegemonia politică celtică din regiune pare să se fi prăbușit, iar triburile indigene dacice din întreaga regiune par să-și fi reafirmat identitatea și independența politică. Acest proces s-a datorat parțial ascensiunii lui Burebista, care a unit mai multe triburi getice și dacice sub conducerea sa. Este probabil că în această perioadă limba dacă să-și fi recăpătat importanța anterioară în Transilvania. La începutul erei imperiale romane, 30 înainte de Hristos, limba dacă era probabil predominantă în regiunile antice ale Daciei și Moesiei, deși aceste regiuni conțin probabil mai multe enclave de vorbitori celtici și germani. Afirmația lui Strabon, conform căreia poporul moesian vorbea aceeași limbă ca dacii și geții, este în concordanță cu distribuția toponimilor atestată în geografia lui Ptolemeu, care poartă sufixul dac, dava, oraș sau fort. La nord de Dunăre, zona Dava este în mare măsură în concordanță cu definiția lui Ptolemeu a granițelor Daciei, adică zona cuprinsă de râul Ister, Dunărea la sud, râul Tibiscum, Timiș la vest, râul superior Tiras, Nistru la nord și râul Siret la est. Cu toate acestea, 4 dave sunt situate dincolo de Siret, granită de est a lui Ptolemeu. Dar 3 dintre acestea, Piroboridava, Tamasidava și Zargidava, sunt descrise de Ptolemeu ca aproape de Siret. Piroboridava se află la 3 km de Siret. Localizarea Clepidavei este incertă. Georgiev o plasează mai la vest, în sud-vestul Ucrainei, între cursul superior al râurilor Siret și Nistru. La sud de Dunăre, un dialect al limbii dace numit daco-moesian era probabil predominant în regiunea cunoscută de romani drept Moesia, care a fost împărțită de aceștia în provinciile romane Moesia Superior, aproximativ Serbia modernă, și Moesia Inferior, moderna Bulgarie de Nord, până în lanțul balcanic plus regiunea romană Dobrogea. Acest lucru este evidențiat de distribuția numelor de localități, Dava, care apar în jumătatea de est a Moesiei Superioare și peste tot în Moesia Inferior. Aceste regiuni au fost locuite predominant de triburi despre care se crede că ar fi vorbit limba, dacă, cum ar fi tribalii,
moesi și geți. Sunt istorici care cred că limba, dacă era limba principală vorbită între Marea Baltică și Marea Neagră și Marea Egee. Strabon identifică poporul moesi din bazinul Dunării cu misii, misians, vecini ai frigenilor din nord-vestul Anatoliei, afirmând că cele două forme erau variante grecești și latine cu același nume. Misienii, adaugă el, erau moesii care migraseră în Anatolia și vorbeau și limba dacă. Georgiev acceptă declarația lui Strabon, considerând limba moesilor ca daco-misian. Cu toate acestea, în prezent nu există dovezi suficiente legate de limba dacă și misiană. Nu este clar când a dispărut limba dacă sau dacă are un descendent viu. Prima cucerire romană a unei părți a Daciei nu a stins limba, deoarece triburile dacilor liberi au continuat să vorbească limba dacă în zona de la nord-est de Carpați până în secolele 6 sau 7 după Hristos. Despre celți și scrierea lor. Exemple de inscripții celtice. Inscripțiile de la Glosel, Franța, artefacte cu simboluri care ar putea fi o formă timpurie de scriere celtică. Inscripții în galică. În sudul Franței s-au găsit inscripții în limba galică scrise cu alfabet latin sau grec. Inscripțiile Ogam. Pietre gravate din Irlanda și Scoția, folosite pentru a marca teritorii sau nume de clanuri. Celții au avut propria limbă, cu multe dialecte, dintre care azi mai supraviețuiesc două, britonic și goidelic. Pierdute sunt dialectele celtiberian, galaecian, lepontic, cisalpin galiș, transalpin galiș și posibil noric. Plecând de la noțiunea difuzie și izolare folosită de lingviști, se poate spune că fiecare limbă suferă o derivare sau o schimbare. Acest lucru îl vedem în exemplul dat de savantul Oliver Goldsmith în urmă cu aproximativ 300 de ani. El a constatat că din moment ce latina era baza comună a tuturor limbilor europene, de la Bruxelles până în Sicilia, el putea să schimbe fluența sa în latină pentru a călători de la Bruxelles la Roma fără un interpret. Avea puține cunoștințe de franceză. În fiecare zi mergea aproximativ 10 mile, cazând în hanuri și pensiuni locale. În fiecare zi apăreau câteva cuvinte sau pronunții noi și călătoria lui a avut succes. Celții, în urmă cu 3000 de ani, ocupau o suprafață apreciabilă din centrul Europei, fără să aibă un centru administrativ. În acest sens, probabil a existat o limbă comună care permitea locuitorilor celți din diverse regiuni să se înțeleagă între ei. În privința scrisului la celți, unele grupuri au adoptat scrierea altora. Celtiberienii, care locuiau în ceea ce este acum Spania, foloseau un sistem de scriere pe care l-au adoptat de la vecinii lor iberici. Celții lepontici și galicii salpini, în ceea ce este acum nordul Italiei, au folosit alfabete similare cu etrusca, care a evoluat dintr-o versiune a alfabetului grecesc. Galii transalpini, în ceea ce este acum Franța, Elveția, etc., au folosit alfabetul grecesc, care s-a răspândit în coloniile grecești de pe coasta mediteraneană a Galiei. Mai târziu au adoptat alfabetul roman. Irlandezii și-au dezvoltat propriul sistem de scriere numit Ogham, probabil în perioada romană târzie. Au început să folosească alfabetul roman în jurul anului 600 după Hristos. Celții britanici au folosit alfabetul roman pentru inscripții foarte scurte, în principal pe monede, chiar înainte de cucerirea romană a Marii Britanii. Concluzie: deși tracii și celții nu au dezvoltat propriile sisteme de scriere în mod extins, ei au folosit alfabetele grecesc, latin și etrusc pentru inscripții, mai ales în zonele de contact cu alte civilizații. Celții au creat totuși sistemul Ogham, dar acesta a apărut târziu și a avut o utilizare limitată. Cea mai importantă explicație pentru absența scrisului în aceste culturi
este că ambele popoare puneau un accent deosebit pe oralitate, preferând să transmită cunoștințele prin memorie și tradiții orale.